So, mi-am băut limonada liniștit. Acum vreau să văd dacă pot să mă duc acolo să văd lacul respectiv de acolo. Acela, fără să plătesc. Sunt curios dacă o să funcționeze. Salutare lume și bine ați venit la acest vlog, motovlog, pe canalul Multidingo. Eu sunt Andrei și mă bucur de prezența voastră, mă bucur pentru atenția voastră și pentru faptul că vă uitați și la astfel de videoclipuri, nu doar la cursurile de germană și de engleză. Astăzi vom merge pe undeva prin centrul Austriei, prin Alpi. Asta e ideea. Și o să ne distrăm, o să vedem niște peisaje foarte faine. Mă rog, de distrat o să ne distrăm oricum, dar ideea este că vreau să văd peisajele Austriei. Sunt de atâția ani aici și nu am văzut atât de multe chestii. N-am fost niciodată prin centrul Austriei și acum că am motocicleta, de ce să nu folosesc această oportunitate? Aici trebuie să fac la stânga, să nu mă încurc, să... Bă, da, iau și eu toate gurile de canal. De ce să nu le evit? Da. Aici o să facem 160 de metri, da. Facem la stânga. La stânguța facem. Hai să trecem pe banda din... Și am ieșit din Viena. Trecem pe banda din dreapta. Și am ieșit pe autostradă. Am ieșit pe autostradă. Vine cineva din spate? Trebuie să ne uităm? Nu. Așa. Care-i limita aici? 80 de kilometri. Bună-i! 80 îi dăm atunci. 2,4 km, 2,3. Ok, după aia trebuie să facem din nou la stânga. Da, mai lume. Și așa este. Ultima dată când am fost pe drumul ăsta către EAMTC, către rarul austriac, să zic așa, m-am încurcat puțin pe drum și în loc să o iau pe drumul ăsta pe care sunt acum, m-am dus. Bine că n-am întârziat. Stăteam să fac motovlogging, n-am fost atent la GPS și m-am trezit că sunt pe altundeva. Nu e nimic. N-am făcut nimic pentru că am ajuns oricum la timp. Da. Și cum ziceam, că n-am văzut Austria, n-am văzut atât de mult din Austria, e pana mea. Sunt de 5 ani aici și tot știu, mă plâng tare mult că sunt de mult timp aici. Și deși sunt de atât de mult timp, frate, nu ies, adică ies, dar nu ies în afara Vienei. Poate și pentru că n-am timp, poate pentru că vreau să fac videoclipurile și... indiferent. Ideea este că nu e suficient de mult. Și da, asta este o oportunitate perfectă. Ce motocicletă are nenea? Old school. Asta este o oportunitate perfectă astăzi, sâmbătă, pentru că este soare. Este oportunitatea mea pentru a ieși, Doamne, nu mai știu să vorbesc, de a ieși din casă și a simți puțin, a lua puțin aer. Mă rog, nu e curat aici, că e pe autostradă, dar mai încolo o să fie mai frumos. Bun, eu o să închei aici acum și o să revin la voi puțin mai târziu, pentru că pe autostradă mare chestie, pe frate, nu prea vezi. Ne apropiem și mai mult de primul loc unde o să facem o pauză. Și deja, uitați, se văd munți în depărtare, nu știu dacă îi vedeți de pe cameră, prin cameră. Arată superb, arată foarte frumos tot peisajul acesta. Minunat! Și pe acolo, pe undeva, o să mergem și noi. Asta după câți kilometri? Cred că 30. Mă rog, 30. După 30 de kilometri facem o pauză. Ia să vedem, 27 de kilometri. Facem o mică pauză. Și apoi nu mai luăm pe autostradă, o luăm pe drumurile naționale. Da, o să fie cu siguranță, cel puțin pentru mine, foarte interesant. Dacă și voi o să rămâneți să vă uitați, să vedeți, să descoperiți cu mine Austria în același timp, pentru că nici eu n-am fost până acum în locurile acestea, o să mă bucur tare mult. Așa că stați cu mine, rămâneți cu mine. Hai să vedem Austria. Ce peisaj frumos. Super fain. Asta e autostradă, apropo. Suntem încă pe autostradă. Superb. Și acolo în depărtare munții. Abia aștept.
acolo în depărtare avem un deal mai mare, plin de munți, plin de, Doamne, vorbesc ăsta, plin de copaci. Wow, cât de fain e! Fain, fain. Și în loc să mă uit la drum, mă uit acolo. Nu-i nimic. Mergem drept. Așa, noi trebuie să ieșim acum. Pam, pam. Ieșim de pe autostradă. Și mergem pe aici și așa. Wow, fain drumul. Cum o ia în jos, mamă, cum se duce în jos drumul. Tare. Foarte fain. De ce s-a întâmplat aici pe drumul ăsta? De ce este așa închis? I don't know. Și după aia facem la dreapta. Pe aici. Aici trebuie să dăm prioritate. Și am dat și am plecat. Așa. Acum hai să vedem pe unde. Nu cunosc drumurile astea, trebuie să mă orientez după GPS. Aici am stop. Pam, pam, pam. Au, picioarele mele. Mi-au amorțit. Doar 60 de kilometri și aproape că mi-au amorțit picioarele. Bun. Aici la stânga. Mă, parcă merge motocicleta mai bine, nu știu. Nu știu ce s-a întâmplat. Aici suntem în oraș? Da, suntem în oraș. O lăsăm pe la 50. Tot înainte. Straight ahead. 4,6 km, 5,5 km tot înainte. Bun, ai. Bun, ai. De ce ora suntem oare acum? Ce căsuțe frumoase! Ce frumos arată căsuțele! Cât de frumos arată căsuțele! Și priveliștea e extraordinară, deci nu cred că poate să captiveze camera cât de frumos e aici, de fapt. De fapt, este mult mai frumos decât se vede în poze, în această filmare. Așa, în sfârșit s-a dus înaintea mea, că tot stăteam cu meu ăla cu mașina. Da. 70. Lasă la 70. Nu încălcăm nicio regulă. Suntem un Ausländer exemplu. Încercăm cel puțin să fim un Ausländer exemplu. Să știți că ce scrie aici nu e de fapt realitatea. 74, cred, când aici sunt 74 de kilometri, merg de fapt cu 69 de kilometri. Așa, în 900 de metri la dreapta și am ajuns la destinație, unde o să facem o pauză. Băi, cât de frumos arată! Aspang-Markt. Suntem în Aspang-Markt. Și aici 50. Că suntem în oraș, nu? Aici îi dăm cu 50. 240 de metri. Am ajuns la destinație. Mă rog, la destinație, la pauză. O să facem o scurtă pauză aici. Asta e toată chestia.
parca undeva la umbră, dar e bine și aici. Bun, ai o scurtă pauză. Aici a plouat. E mașina udă sau... Nu, doamne, vorbesc prostii, ăla e o spălătorie acolo. Oamenii spală mașina. Ce naiba tot vorbesc? Vorbesc prostii. Vorbesc prostii toată ziua, bună ziua. Bun, lume, eu o să fac o scurtă pauză. Probabil că o să-mi iau ceva răcoritor de băut. Și noi ne vedem un pic mai târziu, probabil. Sau poate nu. Cine știe? 1 hour later. Așa, lume, am plecat din nou. Stai să aranjez camera. Am plecat din nou și acum o să mergem într-un loc foarte fain pe nume Sfânta Corona. Sant Corona. Acolo o să mergem acum. O să fie fascinant. Și că e o priveliște foarte frumoasă acolo. So, haideți cu mine! În sfârșit, printr-un loc unde nu mai este doar drum drept, unde putem să aplecăm un pic motocicleta și să ne testăm capacitățile. Bine, să mi le testez. Da, și asta facem aici și foarte important când iei curbele, capul se uită în direcția unde vrei să ajungi. 1 la mână, 2 la mână, capul stă drept. Adică nu l-a plecat așa, îl țin drept când sunt în curbă. Foarte, foarte important. Doar motocicleta se apleacă și cu corpul meu, însă capul îmi stă întotdeauna drept. Fratele meu, cât de frumos arată, mă jur. Senzațional. Și asta încă nu am ajuns la părțile cele mai faine. Încă n-am ajuns acolo. And way down we go, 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 go. Oh, way down we go. Și mergem tot în jos. Și nu mai mergem în jos. Și am ajuns la Sfânta Corona. Dacă vă vine să credeți sau nu. Hei, domnișoara, oprește aici, ia să mă bag în seamă cu ea. Hei, hei. Ja, wenn du Zeit hast. Ich würde schnell dorthin. Die Autofahrer, wenn die so langsam behindert fahren. Na, es gibt einige, die Angst haben wahrscheinlich und... Dann soll er zu Hause bleiben, der Wichskegel. Brauche ich da 50 fahren. Gehen wir dorthin? Ja, ich gehe nirgends hin. Ich gehe dann. Mir ist viel zu heiß. Aha. Ia să vedem. Suntem în Sfânta Corona. Ia să vedem cum arată. Super tare. Cât de fain arată. Șmecherie. Da, așa arată Sfânta Corona în Austria. Căsuțe frumoase, în stil austriac. Mă rog, stil german, austriac, habar n-am, vorbesc prostii. Super fain. Waldhof.
Kann ich die jetzt da rufen? Ich habe die. Ja, Mach die was Aufnahme soll ich hier. jetzt machen? Das muss ich jetzt schweigen oder was? Wir können jetzt schon. Ich gehe nicht darauf. Wenn du Nein, wir können schon wegfahren. Ich habe schon von hier. Passt. Aha, cât de frumos arată Sant Corona. Dar este foarte micuț orașul. Cred că deja am ieșit din el. Uite, niște bicicliști pe aici. Ah, sunt motocicliști. Ce motociclete sunt acestea? Și cei cu toți acești motocicliști aici? Aha, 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 fascinant. Eu nici nu mai știu dacă înregistrez acum. Wow, wow, cât de fain este! Cât de belea e! Uite aici o curbă șmecherie. Cred că o să filmez tot. O să filmez așa în continuare. Și tai ce nu vreau să folosesc. E prea frumos locul. E foarte, foarte frumos. Umbră, frumos, relaxant. Ain't nothing like it. Kirchberg, am Wechsel. Am intrat într-un orășel mic acum. Și aici e 50 de mita. Pentru că suntem în oraș, suntem, da, acesta este un cuvânt acum, suntem. Îs? Eu cu voi, suntem. Noi. Eu sunt, voi sunteți, noi suntem. Frumoase orășelele astea mici, foarte frumoase. Uite ce străduțe frumoase pe aici, străduțe mici și colorate, cu muntele în depărtare. Cred că mi-ar plăcea să locuiesc aici. Foarte relaxant arată locul. Mega, giga relaxant. Asta ce face? Vrea să iasă? Se uită doar în spate. Tanti, te uitai doar în spate, nu te uitai înainte că poate vine careva. Dar nu-i nimic, nu a făcut nimic. Mișcă motocicleta din coapse. Wow, uite aici ce fain curge apa. Foarte fain. Cred că o să zic foarte fain de foarte, foarte multe ori în acest videoclip. Cât de drăguțe sunt orașele ăștia mici în Austria. Și de câte ori o să zic Austria, nu mai știu. Știți deja unde sunt, ar trebui să nu mai zic.
cât de drăguțe sunt orașele acestea. Foarte frumoase. Parcă sunt din povești, mă jur. Cu flori pe balustrada aici, împodobit frumos. Flori peste tot. Super. Aha, câte răcoare e aici. Tare. Printre munți și prin pădure este răcoare. Plin de curbe pe aici. Foarte frumos. Doamne, am ce să tâmpesc lumea cu vorbele astea. Foarte frumos. Totul este foarte frumos. Și într-adevăr este. Într-adevăr este destul de frumos. Alles bestens. Ja, ist ganz schön. Es ist voll schön. Wir fahren ein bisschen noch weiter. Fahren wir noch ein bisschen weiter, machen dann eine Pause. Ja? Wie du willst. Am ajuns la prima pauză. Prima pauză. Ist das, also, wann wir schon? Na, ist das die erste Pause? Die erste Pause. Das ist die erste Pause. And și așa arată locul. Sper că mă auziți. Arată mega chillig. Stai să-mi pun casca așa, ca să mă auziți și mai bine. Falkenstein. Uite-te la priveliștea asta și la căsuțele de acolo din depărtare. Senzațional. Arată absolut senzațional. Elegant, frumos. Și acolo o să mergem și o să bem o cafea, cel mai probabil. Și o să-mi las casca aici. Pentru că șansele sunt ca să nu se lebure nimeni. Cel mai probabil. Sau să le iau? Cred că o să le iau totuși. Nu știu, să le iau, să nu le iau. Ok, stai să vedem. O să las asta aici. Și să mă descotorosesc de chestiile astea, că sunt super... Adică nu e frig când ești pe drum, dar e frig apoi când nu mai ești pe drum, e o muscă acolo. Ți-a lipit de lentilă, trebuie să o șterg. Așa, am șters, sper că se vede mai bine. Bun, hai că ne vedem puțin mai încolo. Așa, și acum suntem pe camera altă. Uite ce chestie faină aici. Look at this. Apă! Și
așa cum vedeam eu pe la țară cândva. Motocicliști peste tot. Aici avem țighe, capre, câteva căprițe. Uitați-vă și voi cât de fain arată, cât de colorat e totul. E superb. Uite unde e căprița. Niște găini acolo. Foarte fain locul. Foarte relaxant. Nu pot să cred că n-am fost timp de 5 ani prin zone ca astea, deși locuiesc aici în Austria. Mi-e rușine în pana mea. Bun, hai să mergem să bem o cafea, dacă se poate. Montăm însă aici, sau nu montăm niciunde. Hai că vă iau. O să vă iau cu mine la cafea. Am cheile, am tot, bani. Să iau cascheta. Cascheta e cu camera, aș lua-o mai degrabă, că nu știi nici odată. Haideți să vă iau, să mergem împreună. Să bem. Radwitz, Mospachens. Hallo, grüß Sie. Hallo, grüß Sie. Ist gut. Na, das war schnell. Hast den Kaffee ganz schnell gekriegt. Naja, bin. Hm? Die Tafel. Tafel, was mit? Predigung. Ach so. Biker-Treff. Aha. Așadar, herzlich willkommen in Biker-Treff. Bine ați venit la întâlnirea motocicliștilor. Gasthof Moosbacher. Sau așa se numește. Hoppala. Das war ganz schön. Das war voll schön. Habe ich ja gesagt. Ja, Es gibt so viele 100.000 Straßen. stimmt. Irgend- Unmengen. Ich wüsste jetzt gar nicht, wie ich weiter fahre. Ich werde fahren, soll ich noch. So, persoana care îmi ține compania a plecat un pic. Iar eu fac în continuare ceea ce îmi place să fac. Și anume să filmez. Să filmez în continuare și să vă arăt din nou cât de frumoasă e zona. Biker-Treff. Și pe drumul ăsta e plin de motociclete. Și am vorbit chiar mai înainte cu persoana care mă acompaniază și zicea că oricât ai vrea, n-ai cum să nu fii într-un grup de motocicliști, pentru că conduci cât conduci și inevitabil te întâlnești cu persoane care conduc în grup, cu motocicliști care conduc în grup și o să te iași pe tine în grup, inevitabil. Și foarte mulți nu sunt foarte atenți, din păcate, la felul în care conduc și mai ales la felul cum te depășesc. Trec chiar pe lângă tine. Se pare că se mai adună puțină lume. Da. Hai să luăm loc și să ne terminăm cafeaua. Wiederschauen. Ok. Mergem la motociclete și încet, încet plecăm la drum. Was kann ich für dich tun? Du machst halt bitte ein Foto. Genau So so? ungefähr. Ja. Mach ich. Smile.
Schaut's, passt. Ich sehe gar nichts von der Sonne. Passt das? Ja. Ja? Oh, da schaue ich voll verzieht. Schaut ganz geil aus. Și am pornit din nou la drum. Am curățat puțin camera pentru că era o muscă. Mă rog, erau mai multe muște, dar una afecta felul în care se vedea. E pentru că era direct pe lentilă. Salut, salut! Și acum o să mergem mai departe. Suntem în Steiermark. Frumos e, în sfârșit, mamă cât de fierbinte era, te încălzești. Am combiul ăsta de piele. Mă rog, cred că e piele, nu sunt sigur, dar am impresia că e din piele. Și se încinge atât de tare, fratele meu. Nu știu, te rupe în două, te coci în el. Dar când conduci e ceva mai ușor, e suportabil, pentru că îți bate vântul tot timpul. Bate vântul tot timpul și nu te deranjează așa tare. Și acum simt în sfârșit vântul. Cât de fain e. Uitați-vă și voi cât de frumoasă poate să fie Austria. Bine, într-un fel sunt așa puțin cam ignorant și spun Austria, Austria în sus, Austria în jos, dar n-am văzut mare parte nici n-am văzut mare chestie în România. Nu că n-am, să reformulez, nu că n-am văzut mare chestie, nu am fost prin România să văd frumusețile ei. Singurul oraș în care am fost în Transilvania, spre exemplu, a fost Hermannstadt, Sibiu. În rest, Timișoara, București, Constanța, Severin, the usual. Sunt sigur că sunt multe lucruri frumoase de văzut și în România. Și probabil că în vara asta, dacă o să ajung prin România, să văd cum îmi iau concediu, o să mă duc prin România și vreau să văd ce este de văzut acolo. Și pe lângă asta vreau să mă duc la sate. Vreau să vizitez satele, să stau de taină cu localnicii de acolo. Asta aș vrea eu să fac. Da. E bun. Hai că ne vedem mai încolo. Am ajuns la un punct de întâlnire pentru motocicliști și pentru cei pasionați de motociclete. Cred că o să pun și eu acolo lângă. So, am ajuns la încă un resort, se numește Stumberg See, Eingang Osterreich. Și acolo este un loc unde e un lac, de fapt. Acolo este un lac destul de măricel, care nu este foarte măricel. Și acolo lumea merge și se relaxează, trebuie să plătești intrare aici, din câte văd. Eu o să mă duc acolo în momentul de față și o să beau un ceva din nou. Așa că ne vedem. Ne vedem. Mai încolo. Așa. Unde este tovarășa? So. Servus, bitte schön. Also, ich auch. Zitrone.
Bist du Wahnsinn, wie groß sie sind. Ein Panzer. Und jetzt auf zu. Acolo. Mal sagen, dass das Leute, dass du nochmal gehen kannst. Alles voll gut. Ja. Alles mit besser. Jo. Plin de Biker aici. Nu mai Biker. Stört's dir? Also ich werde noch ein bisschen, 1 Minute, 2 Minuten weiterreden. Und dann. Vielen Dank, Dankeschön. No. Da vorne der Tisch. Der Tisch vor mir. Na bun. O să mă bucur de soda citronă și ne vedem puțin mai încolo. So, mi-am băut limonada liniștit. Acum vreau să văd dacă pot să mă duc acolo să văd lacul respectiv de acolo. Acela, fără să plătesc. Sunt curios dacă o să funcționeze. Ia să vedem. Să dăm o încercare. Ia. Acum mergem acolo să văd dacă pot să fiu suficient de șarmant. Ich wollte nur fragen, ob ich einige Fotos machen kann hier. Okay. Dankeschön. Ok, se pare că mi-a dat voie, mi-a dat voie să intru aici și să fac câteva poze fără să plătesc. Ceea ce este super fain. N-a trebuit să plătesc absolut nimic și vreau să vă arăt cum arată acest lac. Acest lac de aici. Să găsesc un cadru unde să nu prind foarte multă lume, că n-am chef să blurez fețele, pentru că nu ai voie să filmezi fețele altora fără să-ți dea permisiune. Așa arată lacul acesta. Foarte fain. Foarte, foarte frumos. Acolo, mai în față, se pare că sunt și niște bărci pe care poți să le închiriezi. Așa, caiacuri, nu știu cum se numesc. Nu sunt caiacuri, habar n-am, bărci, chestii. Dar da. Așa arată. Și acum, că am văzut asta, că v-am arătat și vouă, cred că putem să mergem mai departe. Să ieșim de aici. Și să ne îndreptăm spre motocicleta. Și mai departe, cred că o să, nu știu, așa, încet, batem drumul întors. Am făcut vreo 100 și ceva sau 200 de kilometri, nici nu știu exact. În orice caz, mulți kilometri. Bun, hai la motocicletă. Vielen Dank, danke schön, danke dir. Schon terminat. So, ich bin schon fertig. Was, so schnell? Ja, also, ja, ich habe es gesehen, habe es genossen. Jetzt kann man wegfahren. Ja, es schaut ganz schön aus, ganz entspannend ist es. Mhm. Mit dem Berg. Das ist voll schön. Eine sehr schöne Aussicht haben wir. Ja. Willst du noch ein bisschen hier bleiben oder fahren wir weg? Wir können von jetzt weiterfahren. Okay. GPS brauchst du nicht, oder? Nein. Ich bin nur noch am Überlegen, wo ich dich auf die Autobahn schicke. Na, das ist egal. Ich habe mein GPS. Also ja, danke. Das ist sehr nett von dir. Aber ich habe ohnehin GPS. Ich kann auch mit GPS fahren. Du hast dir vor, über die Autobahn zurückzufahren oder willst du über die alte Bundesstraße fahren? Ich weiß nicht. Ich glaube eher Autobahn, weil es schneller ist. So.
Să vedem unde mă lasă. Vrea să mă conducă până la autoban. Recina, tovarășa. Și caut acum pe internet unde să mă lase. Oricum am GPS-ul, deci nu e mare problemă. Azu! Sam așa? Bun, hai să vă arăt așa câte motociclete sunt pe aici, ca să vă faceți așa o idee. Plin de ele. Aici vin toți motocicliștii să-și bea o limonadă, pentru că n-au voie cu băuturi alcoolice. Foarte fain. Foarte, foarte fain. Bun. Haideți să o luăm la picior. Mă rog, la roți. Să ne cărăm de aici. Așa. Și acum a sosit momentul să ne cărăm de aici. Entschuldigung? brauchst ewig. Ja, es tut mir leid. Ich weiß, dass ich länger brauche. Was kann ich sagen? Ich muss mehr Erfahrung sammeln. Und dann kann ich schneller sein. Lass uns aus dem Haus fahren, da kommt sehr viel Auto rein und nicht so raus, ne? Merci. Da, bun. Am fost acolo. Veni, vidi, Valea. Hai să vedem, vine vreo mașină, nu vine nici o mașină. Și am dat drumul. Fain a fost locul. Plin de motocicliști. Oamenii așa foarte prietenoși, toți se salută între ei. Pam, pam, pam. Auf Wiedersehen. Ce fain e scris. Foarte fain. Foarte fain. E scris Auf Wiedersehen. Da, bun. Mai mergem acum, mai dăm o tură în niște străzi pline de curbe. Și apoi, încet, încet, probabil că o să mergem spre casă. Fiecare la el acasă. Ura și la gară! Zi excelentă. Mâine o să plouă, că a plouat toate zilele acestea. N-am avut pic de soare, 13 grade. Și astăzi, sâmbătă, tocmai astăzi, este frumos. În sfârșit, doar astăzi. Mâine o să plouă din nou. Așa că mă bucur că am reușit să profit de această vreme minunată. Să fac acest vlog minunat. Da. Ați observat mai înainte că vorbesc, am vorbit puțin în germană. Aș vrea să, când fac vlogging, să interacționez cu oameni și să vorbesc cu ei în germană, dacă se poate. Să vorbesc mai mult în germană decât în română. Mă rog, nu neapărat mai mult, doar să vorbesc și în germană. Aha. Încă puțin și ieșim din orășelul ăsta. Și mai departe unde o să mergem, nu știu de astea. O să vedem. Interesant de spus. Nu că aș fi avut ceva interesant de spus. Mergem înainte, dăm înainte și ne simțim bine. Sau cum am zis mai înainte, ne simtem bine. Asta e ideea.
Să ne simtem bine, să nu ne simțim rău. Sunt curios de ce e drumul ăsta cu verde. Nu știu dacă se vede pe filmare, dar e verde. Știe careva? Tare curios. De ce este verde? Spuneți-mi. De ce e drumul verde? Spuneți-mi. Du-te, tată, du-te! Unde n-ai, mă, se grăbește ăla? Na, poftim. Bă, mă, vezi? Na, omul are BMW, trebuie să se grăbească. Trebuie, e musai să se grăbească. Also wir sind jetzt wieder da, wo wir uns getroffen haben. Warte ein bisschen. Ja. Oh, meine. Ich So. habe vergessen zum Abbiegen, also ich muss jetzt doch die ganze Strecke wieder retour fahren. Okay. Auf der B54 nach Wiener Neustadt und dann Wien fahren. Da hast du so wie wir jetzt gefahren sind, eine schöne Straße rauf. Ja. Oder du kannst da vorne wieder auf die Autobahn fahren. Ich werde mein GPS Ja, einschalten aber das sind und die zwei Möglichkeiten. Ja. Entweder du bleibst auf der Bundesstraße. ich glaube, ich bleibe auf der Bund. Autobahn. Ja, ich weiß nicht. Așa, lume. Andrei din nou. Prietena cu care am fost la plimbare a plecat spre casa ei și acum cât e ceasul? Este 14:39. A fost o plimbare destul de frumoasă, să spunem. Încă este, încă admir peisajul, foarte pitoresc. Și acum tot ce a mai rămas este să mă îndrept și eu încet spre Viena, înapoi în borlogul meu și să mă apuc de treabă, să fac videoclipuri, să facem videoclipuri în limba germană și engleză. Da, bun, poate ne vedem mai încolo prin Viena, poate mai trâncănesc sau trâncăn un pic când ajung în Viena. În rest, nu o să fie mare chestie, nu o să fie foarte interesant, o să merg pe drumul ăsta cât mai ține și o să intru pe autostradă la un moment dat și o să merg pe autostradă și e plictiseală pe autostradă, nu prea ai ce să vezi. Bine. So, acum intrăm în Pösendorf și aici este SCS, Shopping City Sud. E practic un mall uriaș, e un oraș plin cu mall-uri. Deci avem IKEA. Yes, very nice. I like. Da, mall după mall după mall după mall. Nu mai mall-uri, un oraș plin cu mall-uri, chiar la ieșire din Viena. So, noi facem aici, mergem drept înainte. Ia să verificăm GPS-ul, dar oricum cred că e drept înainte, da. Nu facem niciunde. Ținem tot așa. Noi trebuie să ieșim pe Favoriten, deci drept înainte. Am intrat în Viena și acum reducem la 50.
ciudată e senzația acum să mergi cu 50 la oră. Când tu ai mers până acum cu 100 și ceva, te simți mega încet. Mergi așa de parcă stai pe loc. Asta e senzația. Deși 50 la oră este rapid. Dar fiindcă am mers numai cu 100 și acum senzația e super ciudată. Da, merge și cu 50. Ai picioarele mele. Wow, în sfârșit pot să le întind și eu după atât de mult timp. După 70 de kilometri. Hai să ne ridicăm un pic. Ce vine e să stai. Mi-a amorțit dosul. Sunt curios ce-o fi monumentul ăsta. Interesant. Interesant. Că doar nu știu tot ce e, toate monumentele nu le cunosc. Dar arată foarte interesant. Mamă, frate, lumea la tricou și la pantaloni scurți și eu în costum integral din piele. Frumos. Opa! Prins roșu. Și înainte să o frânez, m-am uitat în spate, că dacă e unul în curul meu de obicei, scuze că zic asta, scuze pentru limbaj, dacă e unul fix în spatele meu și eu am o viteză și mă apuc să frânez că e galben, ăla din spatele meu nu o să aibă timp să frâneze, pentru că de cele mai multe ori, nu, și în cazul de față, sunt unii care stau fix în dosul tău și nu te lasă, nu-ți dau pace. Toți stau acolo, știi, să fie acolo lângă tine, aproape de tine. Să se simtă în siguranță, să te facă să te simți în siguranță. Băi, sunt în spatele tău, nu-ți face probleme. I've got your back. Yeah. Și asta e, nu știu câtă baterie mai am, cred că o să se termine în curând. Dar, dacă se termină, a fost un vlog frumos pentru mine, cel puțin a fost o plimbare foarte frumoasă, foarte interesantă, dar în același timp obositoare. Deci motocicleta asta chiar nu e făcută pentru drumuri foarte lungi, nu e foarte comodă. Bine, acum na. De unde să știi și chestii de ăștia? Înveți și tu. Înveți făcând greșeli. Opa, copoi. Ce face copoi? Ce face copoi? Bă, noi mai înregistrăm. Mai înregistrăm noi. Ne să ne uităm. Da, mai înregistrăm. Și eu care credeam că s-a dus bateria deja. Ce biserică faină. Trebuie să mă duc să o văd într-o zi. Foarte faină. Opa! Da, mai lume. Cred că pe aici o să închei și eu vlogul. Acum o să ieșim pe centură. Nu prea e nimic interesant de văzut pe centură. Nu vă gândiți la prostii. Pentru că e ziua. Glumesc, că oricum nu e nimic interesant de văzut pe centură. Nu pe centura asta, cel puțin. Nu că eu aș ști. Da, bun. O urez tuturor o zi foarte, foarte plăcută, dacă este posibil. Dacă nu, data viitoare, să aveți o săptămână foarte plăcută. Și mulțumesc tare mult că v-ați uitat la acest videoclip până la capăt. Ne vedem în videoclipul următor. Andrei vă salută și vă mulțumește tare mult.